Liderii Federației Spiru Haret cer profesorilor să refuze participarea la examenul de titularizare. Asta pentru că în acest an plățile pentru dascălii care organizează, supraveghează sau corectează lucrările sunt cu 60% mai mici față de anul trecut sau lipsesc cu desăvârșire. Cadrele didactice consideră acest lucru o jignire la adresa celor din sistemul de învățământ. Un profesor traducător primește 30 de lei în loc de 80, iar plata unui secretar a scăzut de la 200 la 75 de lei. Mai mult, membrii organizatori, președinții de comisii sau consilierii juridici care în trecut primeau până la 300 de lei, la sesiunea din acest an vor face muncă voluntară. Un profesor supraveghetor care la un examen de titularizare stă 6 ore în sală, deci în activitate, anul trecut primea 85 de lei, anul ăsta primește 25 de lei. Sume brute, din care scădem impozitele și celelalte cheltuieli. Ori sumele sunt chiar jignitoare. Liderii Federației Spiru Haret cer profesorilor să ia decizii radicale. Noi am rugat pe colegii noștri, ba chiar le-am cerut, ca să refuze să participe la acest gen de acțiuni, nu neapărat din cauza lipsei de bani, ci a batjocorii la care suntem supuși. Reprezentanții Inspectoratului Școlar Județean nu se tem că vor rămâne fără personal pentru organizarea examenului de titularizare. Dascălii știu că niciodată n-au fost plătiți la valoarea lor, mă refer la dascălii performanți, și ei înțeleg să răspundă la solicitările Inspectoratului și a Ministerului. Examenul de titularizare va avea loc în 15 iulie.